Bună ziua, bine ai venit în bucătăria mea, mă numesc Rodica și te invit astăzi să vezi următoarea rețetă de prăjitură cu nucă de cocos. Este o prăjitură foarte veche, dar este foarte delicioasă. Vizionare plăcută! Bună ziua, bine ai venit în bucătăria mea. Te invit astăzi să pregătim o delicioasă prăjitură care are inclusă o foaie de nucă de cocos. Pentru asta începem cu 200 de grame de făină, 100 de grame de margarină sau de unt, un ou, zahăr vanilat, o lingură de smântână, o lingură de cacao. Să începem. Punem făina în bol de care aveți, pentru că vine o foaie, vine un aluat. Punem untul. Untul este de la temperatura camerei. Punem zahărul, 150 de grame de zahăr. O lingură de cacao. Așa cu vârf. O lingură de smântână cu vârf. Și cu tot ce avem aici, trebuie să facem un aluat. La început facem cu o paletă, cu o lingură, dar ulterior trebuie să ne băgăm mânuța. Eu mai pun și un zahăr vanilat. Așa, mai avem ou de pus. Și ceva praf de copt. Așa spune rețeta. Rețeta spune un praf de copt. Dar eu nu pun un praf întreg de copt. Dacă vrei poți să pui. Eu pun o lingură, o linguriță de praf de copt. Și mai pun suc de lămâie cu tot ce are lămâia, cu pulpa aceea. 2 lingurițe, ca să anulez ceea ce are praful de copt, să nu aibă gust urât. Și acum începem să amestecăm până ce încorporăm tot. Noi de aici trebuie să facem 2 foi din astea cu cacao. Uite, am încorporat tot, am făcut un aluat. Este frumos, este moale. Și am făcut cu mâna. Mai pun un pic de făină aici pe masă, pentru că el se mai prinde. Așa, și din asta facem 2 foi. Îl împărțim așa ochiometric, dar să fie cât de cât egale. Așa, ăsta la alt îl punem aici. Pun o foaie de copt, o hârtie de copt aici. Așa se întinde cel mai bine. Foaia mea,
tava mea are 25 pe 32. Deci așa trebuie să fac. Să-mi iasă cam 25 pe 32. Dacă nu, o mai putem întinde și în tavă. Dacă nu te descurci cu hârtie, poți să pui făină, dar trebuie întinsă la dimensiunea tăvii. Uite, eu am întins, iau tava am tapetat-o cu unt, dacă vrei cu ulei, după care am pus și făină. Și încep să pun tava aici, să văd cum e. E bună, mai pot să completez dacă am nevoie. Uite, voi lua prima hârtie. Așa cum am spus, este ușor dacă faci cu hârtie. Și încep să o pun aici, în tavă. De la unt este destul de moale aluatul. Din cauza asta este bine să-l facem cu hârtie. Pe vremuri nu știam. Rețeta este foarte veche. Eu sunt bunic acum. Deci pe vremea când copiii mei erau în școala generală, atunci o făceam. De partea care merge mai bine, încerci să o desfaci de hârtie. Așa. Colectăm tot ce este pe aici. Bucățile care sunt mari le tăiem și le lipim. Cu făină, ne ajutăm și de făină dacă avem nevoie. O să tai pe aici și lipesc. Uite, eu așa am făcut. Așa cum am spus, rupi, dacă a fost mai lungă, rupi și lipești acolo frumos. Și pentru foaia cu nucă de cocos am pregătit 6 albușuri, peste care pun un pic de sare, așa, 250 de grame de zahăr și 150 de grame de nucă măcinată. Zahăr este zahăr granulat, nu este. Mixez acum până ce ajunge așa cum facem la merengue sau la spumă. Se întărește spuma tare, să întorci castronul, atunci încep să pui zahărul și la sfârșit nuca. Hai să vedem, că deja începe să-mi sară pe afară. Întorc castronul cu el și nu cade. Iar acum începem să punem zahărul. Nuca de cocos trebuie să o punem exact cum punem făina, de exemplu. Așa, fără să o mixăm. O punem cu încet și întoarcem ca să nu stricăm prea tare spuma. Mai mixăm un pic să se topească zahărul. Eu nu cred că mai mixez, cred că s-a topit zahărul. Pentru că uite ce frumos stă. Scot paletele, a sărit peste tot, dar asta este. Castronul meu este cam mic pentru 6 alboșuri, trebuie să găsești un castron mai mare pentru asta.
Iar acum începem să adăugăm nuca de cocos. Încet. Pe vremuri nu cred că băteam eu așa de tare spuma, pentru că o făceam la mână, cutelul, și n-aveau eu tăria să fac. Mereu făceam ca să le fac surpriză soțului, copiilor, și făceam aproape tot singură. Așa că asta trebuie să iasă foarte bine acum. Este foarte veche, așa cum am spus, 92, 93. Eu lucram într-un birou și de fiecare dată la sărbători ducea fiecare prăjitură și când ajungeau acolo, a, dar e bună, dăm și mie rețeta. O pun pe asta la altă și am mai făcut-o de atunci, dar ulterior, după ce copiii au plecat, am făcut mai rar. Uite, am încorporat tot, am schimbat și paleta. Dacă ai o paletă mai mare, eu am început cu aia mică și am făcut tot așa. E bine să faci cu ceva mai mare. Și așa cum am spus, să-ți iei un castron mai mare. Așa. Iar acum voi lua tava asta și peste prima foaie din tavă voi turna albușul de aici. Toată compoziția. Dacă vrei să pui, știu eu, zahăr vanilat, vanilie, ceva. Eu nu am în rețetă nimic trecut și nici nu cred că puneam de obicei. Facem o foaie, încercăm să o aranjăm frumos, deoarece peste asta vine cealaltă jumătate de aluat, care l-am făcut înainte. Am pornit și cuptorul. Ca să fie cald. Iar acum, uite cum am ținut eu aluatul ca să nu se usuce, sub acest bol. Îți recomand să-l pui ori sub folie, ori sub bol, la fel ca mine. Voi lua iarăși cele două hârtii de copt. Are unt și este cald aici. Dacă vrei, poți să o păstrezi la frigider cât faci. Uite, vezi? N-aș fi reușit să o desfac acolo. Prima dată am reușit, dar acum nu. Punem făină pe hârtie. O las așa, ca să pot să o supraveghez. Cu un pic nu are hârtie, cum se lipește, făină, pardon. Și problema este că acum nu mai putem să o lipim acolo pe unde se rupe și restul. Așa. Sper să fie bine.
să încercăm să o aranjăm. Aici, pe albuș. Poate o faceți mai bine ca mine. Important este să aveți ideea. Trebuia să o fac mai mare, trebuia să o pun la frigider înainte. Sau îți păstrezi niște bucăți ca să ai să lipești peste. E bine și așa. O dau la cuptor la 170-180 pentru 20-25 de minute, tot așa funcționează scobitoarea. Am scos prăjitura, am folosit scobitoarea, acum s-a mai răcit un pic, așa arată, dar să nu-ți faci probleme pentru că vom face crema. Pentru crema am pregătit 3 linguri de făină, au 53 de grame, 6 gălbenușuri, cele care le-am de la albușuri, 300 de mililitri de lapte, că în rețeta mea sunt 300 de grame, dar așa cum am spus este o rețetă veche, foarte veche, și 250 de grame de zahăr, care toate astea trebuie să le facem pe foc și pe urmă le amestecăm cu 250 de grame de unt după ce se răcesc. Acum începem cu, am să pun untul, laptele, pardon, zahărul, ou, galbenușele, și încet voi adăuga făina. Mai întâi să amestec aici. Ouăle sunt proaspete și gălbenușurile sunt întregi. Eu am pus zahărul aici. În rețetă scrie că trebuie zahărul să-l frecăm cu untul. Dar de câte ori am făcut rețeta asta, am preferat să pun zahărul înăuntru pentru că nu reușeam să frec untul încât să se topească zahărul. Până este rece, dacă ai, poți să faci cu altceva, să amesteci. La sfârșit oricum mixăm cu mixerul și spargem când se răcește. Dacă are cocoloașe, se sparg. Dar prin fierbere și cum o învârtim nu mai rămân cocoloașele. Poți să pui vanilie, poți să pui esență de lămâie, poți să pui altceva. Eu nu pot pentru că nu așa mi-mi place. Iar aici, ieri am făcut o altă prăjitură. Este foarte bună. Cine a mâncat din ea a zis că e delicioasă. Dar în loc de cacao am folosit Nes, cu gust de Nes. O să fac și această rețetă și o să o pun, o găsești dacă te abonezi la canalul meu. Vei găsi toate rețetele în timp și vei ști întotdeauna ce am făcut. Nu este o rețetă care să se facă, nu este grea. Dar necesită un pic de timp. Pe vremuri și eu le făceam doar la Paști și la Crăciun. Deci stăm pe foc, la foc mic, până ce se îngroașă
budinca noastră, că e ca o fel de budincă. Uite, la mine s-a făcut, nu durează mult, dar am folosit o paletă, pentru că eu cu asta pot să fac tot timpul, să iau tot de pe margine, de pe fundul de la cratiță. Este o crăticioară mică, nu este mare, dar nu se prinde. Și când am văzut că merge mai tare, am dat mai încet. N-am lăsat să fiarbă tare. De asta ți-am sugerat să fie la foc mic. Asta este consistența, e ca la o budincă. Nu e nicio diferență. O poți lăsa acum în castron, în castronul ăsta micuț, să mai amesteci din când în când, sau o poți muta în crăticioara asta, pardon, sau o poți muta într-un castron și pui folie de plastic peste și așteptăm să se răcească bine ca noi să putem să o amestecăm cu untul. Uite, am mutat-o până la urmă aici în castron. Apăs bine ca să nu facă poșghiță. Și o las undeva să se răcească. Am pus-o într-un castron mai mare ca să aibă loc să se răcească. Iar acum mă voi ocupa de unt. Nu are apă. În zilele noastre nu mai este unt cu apă. Dar pentru faptul că a fost în congelator, trebuie să-l ajut să-l înmoi ca să pot să finalizez crema. Iar prăjitura se răcește aici pe grătar. Eu îți mulțumesc că stai alături de mine, că te uiți la rețetele mele, că îmi dai like, că îmi lași în secțiunea comentarii părerea care o ai despre aceste rețete, aceste prăjituri vechi. Am și altele vechi. Toată lumea le-a apreciat la vremea respectivă, dar au fost date uitării. Îți mulțumesc pentru absolut tot, că mă vizitezi, că vii în vizită, chiar și așa virtual, vii la mine în bucătărie. Eu voi continua momentan să fac untul, să-l înmoi, ca să-l putem amesteca cu crema. Uite, am frecat untul. Eu îl fac așa, nu îl fac cu mixerul, pentru că vreau să simt când este făcut spumă și am văzut multe creme tăiate. Uite, așa am lăsat și eu. Și începem să luăm de aici. Cu o lingură, cu ce vrei. Dacă vrei să faci cu mixerul, poți să faci cu mixerul. Amestecăm. Eu nu fac cu mixerul. Zilele trecute am făcut cu mixerul și s-a tăiat o cremă. Am rezolvat-o până la urmă, că știu cum să le rezolv pe cele pe bază de unt. Dar n-aș fi vrut, că am lucrat mai mult. Uite așa. Și tot așa pun până ce voi termina. Uite, am încorporat toată budinca în unt. Uite ce frumos este. Dacă vrei să folosești mixerul, folosește-l, eu nu-l folosesc. Dacă se întâmplă să faci o cremă pe bază de unt și se taie, te rog în secțiunea comentarii să-mi lași mesajul și îți voi spune ce trebuie să faci. Ca să fie la fel, să nu fie mai lichefiată sau altfel. Iar acum, soțul meu a zis, e păcat să o fac pe partea din spate, să fac aici și o acoperim.
Acum întindem cât putem noi de bine. Uite, așa arată. Sper să-ți placă prăjitura mea, să te abonezi la canalul meu de YouTube. S-a rupt, dar nu contează, mai tai și pe aici. Este gustoasă, este frumoasă, arată bine. O să-ți placă, îți sugerez să o încerci și te aștept și la alte rețete. Toate cele bune!